cadru pentru a vedea toată lumea că alimentarea de dimineață a fost efectuată absolut peste tot. Mă refer și la boxele de sus și la mașinuța de Geraldi și la mașinuța de imediat vom intra și aici cu apa. Ne aflăm în localitatea Donet. Imediat ce vom termina de alimentat cu apă, vom ștampila dosarele, verificăm sigilile și mergem pe locul de lansare. Мы с этого места выпустим или куда-то поедем? A venit domnul președinte de aici, de la Donet, pentru a ne facilita acest serviciu. Vrem să arătăm tuturor că etapa este corectă, suntem foarte serioși. Este un derby național și nu ne permitem să nu avem aceste dovezi. Toate actele vor fi ștampilate. Completarea procesului verbal se va efectua în momentul în care vom lansa porumbei pentru a se trece ora. Haideți să luăm un cadru și cu sigilele, Cristi, că tot suntem cu camera pornită și după aceea continuăm cu ștampila. Haideți să prezentăm și sigilele peste tot. Bomba. Yeah. Yes. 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 La ambele autoturisme, și remorca, și mașinuța, și tot. Yes. Haideți. Yes. It's good? Yes. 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 Okay. And this here. Yes. Here. Yes. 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 Yeah. Yes. Yes. Asistăm la verificarea sigililor. Yes. Yes. Ok. Haideți și la... Yes. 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 And this. Yes. Everything is okay. Okay? Ok. Haideți să mai facem un cadru și cu mașinuța de Geraldi dimineața când se alimentează cu apă, pentru a nu avea nicio suspiciune că în aia s-a dat, în cealaltă nu. Avem pe domnul Gigi aici, șef de poloană la Furtuna în această dimineață. Vrem să vă prezentăm și iaburile, sunt foarte, foarte curate. Le-am spălat aseară după ce am dat hrana. Toți porumbeii vor primi apiță până sus. Avem o sursă de apă foarte bună. Haideți să vă facem un prim plan și cu ora. Este 7:26, 7:30 aproape. Suntem încadrați perfect. Dăm apă, după care vom scurge apa pentru a nu rămâne în șgheaburi, să pericliteze lansarea, să ude penele porumbeilor. Dosarele sunt în curs de ștampilat și așteptăm confirmarea din România pentru ora lansării finale. Avem o oră 10, o oră în program, dar din cauza vremii se poate modifica ceva la această oră. Noi suntem dispuși să facem orice pentru binele poporului verbal, cu numele și cu adresa. Avem și cupa pe care o vom înmâna-o. Cristi? După aceea să iei tu și cupa să o înmânezi. Что за профессию? Just the fair play. Your club. Pentru tot ce a făcut Golo. pentru noi și pentru Uniune. Голуби, как я занимаюсь, или что? Yes. Pune-l și telefonul, telefon number acolo, că e rubrica cu telefonul. Вице. Президент
domnul prezident de la Donetsk. Ассоциации. Yes, asociație. Донецк. Noi. După ce terminăm actele, mergem pe locul de lansare, unde staționăm până la fluierul final al meciului. Și o să vă prezentăm ieșirea din localitate cu mașinile goale pentru a se vedea locația la această oră. Haideți să mai luăm un cadru și cu ora. Ora este Это то, что на 7:50. печати. Вот это я написал, то, что на печати. Suntem în programul normal. Vom ține prezentare cu mașinuțele. Le-am tras la o umbriță, să zic așa, la umbră. Avem niște pomișori pe stânga. Momentan mai avem circa o oră. Haideți să luăm un cadru cu telefonul să se vadă ora. Este ora 0:49. Avem o oră de stat și vrem ca să fie asigurați că nu-i bate soarele. I-am pus la răcoare lângă niște pomișori. S-a stabilit și a rămas final cum s-a hotărât în adunarea generală ora lansării întârziată și anume ora 10 dimineața, ora României. Suntem cu delegații aici prezenți. Este totul ok, vremea e bună, chiar caniculară s-a cam anunțat. Avem aici mașina domnului delegat, președintele de la Donetsk, din locul lansării. Și așteptăm să se facă ora, tragem mașinile pe platou. Am așezat mașinile pe locul de lansare. Momentan este ceasul și 52 de minute, ora 9. Nu știu dacă se vede din cauza soarelui. Avem un loc bunicel de lansare. Delegația ucrainiană alcătuită din 5-6 persoane asistă la această lansare. Imediat vom monta aparatul pentru a filma operațiunea finală. Cerul este foarte, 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 foarte bun. Soarele este prezent pe cer. Temperatura, să spunem 25-23 de grade, 24-25 la lansare. S-a anunțat o zi foarte călduroasă. Un pic de vânt ar exista. Sperăm să vă încântăm cu sosirile. Mai luăm un prim plan cu porumbei înainte de a fi lansați. Vrem să vă prezentăm în câteva cadre poziția lor în momentul cu 5 minute înainte de lansare, să zicem așa. Este o odihnă totală, o plăcere de a participa la această etapă. Porumbeii arată excepțional și sunt pe punctul de a fi lansați în câteva minute. O să-i sculăm, o să-i spălăm pe ochi puțin și o să-i rugăm să își ia zborul. Sper că se observă starea lor de confort, să zic așa. Se simt bine, s-au învățat cu cușca, s-au învățat cu delegații. Acum să-i vedem cum ne răsplătesc pentru ceea ce am făcut pentru ei. Mașinile sunt pregătite de lansare și în circa 5 minutele vom asista la etapa finală de lansare a programului nostru. Am pus camera pentru a lansa filmarea. Надо одному стать тут, а машину перегородить. Я пойду туда, чтобы вдруг машины не шли. Du acolo, stop, auto. Сергей, встань сейчас с жезлом и Да тормози, всё вы. ёб твою мать. Серега, иди сюда. Ești pregătit, șeful, da? După ce trece aia de acolo, dăm drumul. Mai în spate, mai în spate. Lasă-o să treacă, lasă-o să treacă. Dă-te mai așa. Lasă, lasă. Yes, давай.
Открываем. Подожди, Давай, полиция! Haide, du-te! Hai, Natini, arde-o! Îi dai ușor, ușor, ușor! блядь. Ой-ой, как сервис. Porumbei au fost lansați. Бля, я не успел сфотографировать с машиной, ё-моё. Ora să citim pe ceas, pe telefonul mobil. Ora 10 a fost ora lansării, așa cum s-a stabilit. Porumbei au plecat foarte, foarte, foarte bine. Au plecat absolut toți porumbeii din mașini. Nu mai există niciun porumbel pe cer. Mai puțin de o jumătate de minut de la eliberare, nu mai există nimic. Haideți să vă mai luăm un cadru cu mașinile. Verificați toate mașinile, boxele până sus, de tot. Это Украина. Украина. Ucraina și România. Два. Domnul președinte care ne-a facilitat lansarea. Este ceva foarte frumos. Серега, ты видишь, как красиво? Băieți, verificați mașinile. Нижние, пошли. Это Украина. Yeah, right here. In Donetsk. In Donetsk. Why? For this problem. Yes? Da, domnul Cristi, gata, v-ați găsit partenera de drum. Sigur. Mă bucur pentru dumneavoastră. A fost o lansare foarte reușită, porumbei au dispărut în 2 minute, 3 minute, exact pe direcția România. Chiar un minuțel, că n-au mai existat din start. România! Thank you very much, thank you. Это Украина. Ucraina. Donetsk. Se mai gândește puțin. Da, pe stânga aici este ieșirea din Donetsk. Las-o ușurel așa ca să mergem pe lângă mata, să prezentăm și ieșirea din Donetsk, că avem mașinile cu cuștile goale, să vadă toată lumea. Las-o ușurel, Nea Gigi. Hai tu. Dă-i pe dreapta că ai mașini în urmă, bă, ce dracu, vă ține? Vă prezentăm mașinuțele după lansare. Se observă că sunt cuștile goale. Intrați deja așa lucrurile. Ne îndreptăm spre casă. Nea Gigi. Și vă prezentăm panoul cu Donetsk pentru a confirma încă o dată poziția noastră. Dă ușor copii. Aici este panoul de ieșire către Donetsk. Am efectuat lansarea porumbeilor. Porumbei au plecat foarte bine. Delegatul este în față cu mașinuța aceasta, cu Volkswagen Caddy. Aici avem localitatea Donetsk. Prezentăm un cadru și cu autoturismul, care este gol-goluț. Cea de-a doua mașină l-am prezentat pe ea, n-am depășit-o. Domnul delegat. Ok, ne spune să întoarcem. Și vă dorim un zbor cât mai reușit.